Un alt avantaj ar fi de a avea o identitate clară de dreapta. Pentru că tot vorbim de partidul nostru ca de un partid de dreapta. O identitate clară, liberală, conservatoare, creștin-democrată. Cred că politica de dreapta e bine să o facem cu oameni de dreapta, cu oameni credibili pentru electoratul de dreapta. Și în ceea ce privește propunerea pe care o am pentru Partidul Democrat Liberal, este vorba de o viziune strategică. Și anume, bătălia decisivă în 2012 se va da în marile orașe asupra electoratului indecis, asupra acelui electorat care se află între PDL și PNL. Un electorat dezamăgit. Dezamăgit și de noi, dezamăgit însă și de Partidul Național Liberal. Un electorat care în 2004 a votat Alianța, care în 2008 a votat PDL și PNL în speranța că aceste două partide vor colabora, un electorat care este profund dezamăgit în primul rând pentru că aceste două partide nu colaborează. Viziunea mea este a unei lupte pe frontul liberal, pentru că